La Castelul Săvârșin, pregătirile de sărbători au intrat pe ultima 100 de metri. Sute de localnici au primit cadouri de la familia regală. Principesa Margareta și Principesa Maria au bătut la ușile oamenilor nevoiași și le-au dăruit alimente, dulciuri și jucării, în timp ce Principele Radu a primit la porțile castelului zeci de colindători. Am adus niște lucruri de Crăciun. Principesa Margareta împreună cu sora ei, Principesa Maria, au pornit dis de dimineață prin Săvârșin să împartă cadouri. Zeci de familii au primit plase pline de dulciuri și alimente. Numai puțin de 300 de pachete au împărțit altețele regale. Tradiție de mai mult de 10 ani și mai mult de 150 de ani, că și Carol I a început această tradiție. Nu sunt cuvinte. Mă simt împlinit. Mare bucurie și le doresc multă sănătate, fericire. Una dintre familiile satului cu 7 copii a fost ajutată de comunitate să se mute într-o casă nouă. Sunt foarte mișcată de ce s-a întâmplat aici. Au primit dar o casă nouă și deci a început o viață nouă. Tot ieri, la porțile castelului au venit primii colindători. Au fost primiți cu toții de Principele Radu. Ne bucurăm să fim oaspeți, să colindăm și să urăm multe bucurii, multă sănătate. Iar în castel, pregătirile pentru masa de Crăciun sunt întoi. Cele mai bune bucate tradiționale vor fi așezate pe masă, iar altețele sale vor petrece împreună cu apropiații și prietenii. În bucătărie, ca în fiecare an, tanti Viorica se ocupă de toate. Curcanul este venit eco și o să-l gătesc pentru sara de aion, în cuptor, cu diferite condimente. Aranjamentul mesei va fi unul sofisticat, demn de o curte regală. Bradul tronează deja în salonul principal al castelului. A fost împodobit cu grijă în alb. Eu sunt aici, și soțul meu aici. De la masa de Crăciun din Castelul Săvârșin vor lipsi anul acesta regele Mihai și regina Ana. Regina Ana a fost de curând externată dintr-un spital din Elveția și are nevoie de o perioadă de recuperare.